Familia cui per voi. Mie îmi plac lucrurile să fie oareșcum memorabile. Să am un lucru de spus, important, și atunci când vreau să-l spun, apar cu ceva, un pictorial, o copertă, un interviu mai special. Aici le-am pe toate, incluse. Ședința foto pentru voi a fost extraordinară, m-am simțit foarte bine și echipa a fost extraordinară. Apropo de filme, spune-ne un pic despre scena ta preferată. Așa? Este filmul Ten și ea practic apare pe o plajă lungă, frumoasă, într-un costum de baie auriu întreg, cu părul făcut așa în tot felul de codițe, cu bobițe colorate. Este una dintre cele mai frumoase femei din lume. În momentul în care ea merge pe plajă și începe să alerge ușor, practic ala este așa, ea e o scenă ruptă din, nu știu, părerea mea că este femeia ideală. Femeile, și atunci când se înfrumusețează, când se uită în oglindă, când se aranjează, o fac și pentru ele, dar o fac mai mult pentru ei. Deci e clar că femeia se simte foarte bine atunci când este admirată, când primește complimente, când este răsfățată, alintată și iubită. Trebuie să cumpărați revista ca să vedeți ce este în ea, dar cred că nu o să vă dezamăgesc. Ciao!